Bine ați venit! Astăzi vom vorbi despre conjuncția Venus-Ketu. Ketu este nodul sud, karma din trecut, sau mai bine zis, călugărul din noi, ceea ce a fost poate o experiență din trecut. Ei bine, de pe 3 noiembrie până pe 29 noiembrie, conjuncția lui Venus și Ketu pare să aibă loc în Fecioară timp de 27 de zile. Cel mai important lucru este că există o diferență între cer și pământ la aceste două planete, astfel încât se spune că ambele planete au ideologii opuse. Ele se unesc și pot afecta semnul tău zodiacal. Aici vom vorbi despre ascendentul vedic pentru fiecare în parte. Deci vom discuta în astrologia vedică. Dacă ascendentul tău, oricare ar fi el, veți avea aceste diferențe și veți accepta, pentru că nu le voi spune pe western, deci ceea ce vă spun aici este pe astrologie vedică, atunci veți vedea de fapt efectele pe care le are pentru fiecare ascendent. Știți foarte bine că Venus guvernează multe lucruri, cum ar fi frumusețea, bogăția, fericirea, căsătoria, dragostea, relațiile, plăcerile fizice, plăcerile simțurilor, obiectele legate de apă, proprietățile familiei, vehicule, bijuterii, arte, dans, muzică, actorie, parfum, cosmetică, hotel, frumusețe, spectacol, plăcere materială, deci Venus sunt banii, moda, senzualitate, putere sexuală, relații fizice, hotel, iarăși, mai bine zis, managementul hotelului, un restaurant, muzica, pictura, artă, mașină de lux, tot ce ține de modă sau de decor, tot ce ține de branduri, adică de marcă, părul scurt și tot felul de lucruri plăcute. Și în primul rând, Venus guvernează de asemenea fericirea pe care vă dă într-o relație, într-o căsătorie, soț și soție. Planeta Ketu, să-i spunem, este de fapt umbra lunii. Dar haideți să-i zicem sub această formă, este considerată a fi factorul mântuirii, călugărul din tine. Creează de fapt gânduri excelente, neexprimate în mintea persoanei. Îți aduce schimbări bruște, mari în viața oricărui individ și de asemenea ar putea aduce și mari probleme nespecificate. Deci, la un moment dat, o persoană se poate confrunta cu niște probleme de sănătate pe care nu le aștepta niciodată. Sau poate să îi reducă încrederea în sine și satisfacția de sine a persoanei. Deci, întotdeauna Ketu este asociat cu ceva care se întâmplă brusc, taie, la fel ca Marte. Sau un sfat, discriminare, curaj intelectual și fizic. Deci, Ketu face niște lucruri la care nu te aștepți și este asociat și cu puterea tantrică. Puterea tantrică. Tantra este adusă în a spune mantre, în a fi aproape de divinitate, deci vom lua ca spiritualitate. Și acum haideți să vedem ce ar însemna această conjuncție. Venus și Ketu. Depinde pe harta voastră și în general, mai ales dacă aveți combinația respectivă, conjuncția în sine pe harta natală, aici va fi și pe tranzit, în momentul în care le aveți în conjuncție, pentru mine conjuncția este să se afle în același semn zodiacal. Este mult mai puternic dacă este o diferență foarte mică de grade între ele. Dar să zicem că
Venus este grade mult mai jos decât Ketu, adică ar fi un 5 grade și Ketu ar fi un 10. Aici diferă pozițiile în care vom vedea de pe harta natală fiecare dintre voi ce veți avea mai departe sau ce aveți în această viață de învățat. Dacă Venus este după Ketu, asta înseamnă că vorbim de viitor. Deci Venus, gradele mai mici decât Ketu, vorbim de ce a fost în trecut și lecția pe care o iei, și Venus, dacă se află cu grade mai mari decât Ketu, atunci vorbim despre viitor. Ketu este linia maternă a mamei. Este cel care poate schimba destinul și poate în același moment să-l facă. Rahu, Ketu, Marte sunt cele 3 planete care ne fac destinul, dar și cei care îl schimbă. Sunt situații când poți distruge, rupe, schimba total un destin, dar sunt situații care îți construiește noul destin. Cum luna devine, de fapt, modificatorul destinului. Deci, nu vă gândiți că nodul sud, Ketu, este numai ceva negativ. Ketu este o entitate care primește moksha de la Vishnu. Ce înseamnă moksha? Salvarea spirituală, mântuirea. Unde Ketu are senzația principală de a atinge. Imaginați-vă că ești orb, că nu auzi, că nu miroși și că nu ai cum să înțelegi această lume. O vei înțelege numai prin a atinge, a simți. Deci, vei înțelege ceea ce te înconjoară ca formă, senzație, prin atingere. Ceea ce vom vorbi pentru 2024 în general aici, pe acest videoclip de pe YouTube, este situația financiară și mai ales în conjuncția respectivă. Cu cât vă doriți mai mult bani, cu cât sunteți mult mai departe de Ketu, de mântuire, de spiritualitate și alergați după bani, nu veți obține nimic. De ce? Pentru că Venus sunt banii, Ketu este cel care taie, este foarfecul. Atunci când ai ceva de lucru, când încerci să mergi mai departe, chiar dacă oferta de lucru poate nu este cea mai bună pentru tine sau pe placul tău și te adaptezi la acest lucru, Ketu, cu siguranță, îți va aduce bani. De ce? Pentru că e un fel de a spune nu mai alergi după ceva care nu-l găsești imediat. Ca un exemplu, din proprie experiență. Îți pierzi în fiecare zi telefonul, adică pur și simplu ai uitat unde ai pus telefonul în casă și te apuci de apucat, de căutat în continuu, de luat, știu eu, lucrurile, unde l-am pus, nimeni nu te sună, n-ai de unde să știi unde este telefonul și încerci sub orice formă să găsești telefonul respectiv. Atunci când pur și simplu decizi și spui, ok, gata, deci n-are rost să mai pierd timpul. Dacă eventual apare telefonul, dacă cineva mă sună și aflu unde este, de bine. Dacă nu, lasă-l acolo și îmi aduc aminte. Și poate după 10-15 minute ți-aduci aminte unde l-ai lăsat ultima oară. Asta este Ketu. Deci nu alerga după ceva care, până la urmă, îți va tăia tot ceea ce vrei. Te învață lecția respectivă. Poziția pe care trebuie să o aibă, de fapt, în fața, Venus fiind în spatele lui Ketu sau în fața lui Ketu, este total diferită. De ce? Pentru că cei care aveți un Venus în spatele lui Ketu înseamnă că nu ați avut niciodată satisfacția să țineți în mâini o sumă mare de bani sau bani în general.
cei care aveți pe Venus în față, aveți satisfacția să aveți bani, dar nu vă interesează. Este ca și cum i-ai da unui copil o jucărie și în același timp îi dai și bani. Un copil nu știe de bani. El se va uita la bani și pur și simplu va spune, ok, bine, hai să mergem să ne jucăm. Asta este Ketu. Ne învață lecția. Și poate uneori este mai dificil dacă nu accepti lecția respectivă și ceea ce vine din trecut și continui să alergi. Bineînțeles că sunt și alte poziții mult mai atrăgătoare financiar, cu care dacă te pui în opoziție nu ai ce să faci și încerci să te dezvolți, fiind ca partener, deci posibil ca tu să ai un Venus Ketu care te comporți ca un om normal și de fapt partenerul sau partenera ta să aibă pur și simplu un Rahu Venus. Și atunci este o diferență extraordinară pentru că vei lupta cu munții. Tu, un om simplu, și cealaltă persoană visătoare la un lux pe care și-l dorește de o viață întreagă și dintr-o altă viață. Deci lecția pe care vă dă această conjuncție, și fiți foarte atenți, de pe 3 noiembrie până pe 29 noiembrie, dar va continua această energie în 2024 pe tot parcursul anului, este să învățați, să nu alergați după banii respectivi, ci pur și simplu să munciți pentru atât cât este și banii vor veni pe neașteptate și din surse neașteptate cât mai mult, pentru că ați luat lecția respectivă. Și asta înseamnă că meditația, rugăciunea către Dumnezeu vă va ajuta enorm. Pentru ceva mai detaliat, cei care doriți, și pentru fiecare ascendent în parte, aveți un link sub acest videoclip pentru cei care doriți să mergeți pe Vimeo. Vă rog să luați acest subiect în serios și să încercați pe cât posibil să fiți aproape de Dumnezeu și să acceptați atât cât ne oferă Ketu. Și cu siguranță veți scoate bani și mai ales unii dintre voi care sunteți în meserii legate de proprietățile lui Venus pe care le-am spus la început. Numai bine, la revedere și ne auzim!